Vreau să vă întreb o chestie, domnul Mititelu. Există șanse în momentul ăsta să vă întâlniți cu el la anul în Liga 1? El vă așteaptă. Nu mă întâlnesc, domnule, îl distrug. În următoarele 12 minute îl distrug. Deci nu vă mai întâlnirea. Dacă el crede că scapă de gheara mea, să înșeală. M-a subestimat. Eu acum la ora asta am dovezi ale infracțiunilor lui atâta maldărul. Deci el mi-a furat aproape 10 ani din viață, și mie și familiei mele, și nu o ierta niciodată. N-am luat măsuri extreme cu el și vă fac acum public video. Pentru că dacă luam măsuri extreme, îmi puneam libertatea mea în pericol și nu mai puteam să lupt. Acum sunt măsuri extreme, domnul Mititelu, la ce v-ați gândit la un moment dat? Ce v-a trecut prin cap? La cele mai urâte lucruri posibile, pentru că m-a adus în starea asta. Și poate tocmai atunci autoritățile, după ce voi face eu ceea ce am de gând să fac, vor analiza, de ce a făcut Mititelu treaba asta? Hai să vedem. Poate atunci sunt atenți la mine și ia în seamă ce mi s-a întâmplat, abuzurile din țara asta. Pentru că în România trebuie să faci un lucru violent ca să te bagi cineva în seamă. Altfel nu te bagă în seamă, te ignoră.